Negă. Salutare, bine ați venit pe acest videoclip ce pus chiar vreau să zic că pe live, dar n-am început încă live-ul. Facem live la ora 6, nebunilor. Probabil o să postez videoclipul ăsta mai încolo de ora 6, ca să și editez și toate companiile. Ăștia mă văd la răcoare, vor să facă damblare, nu satisfac. A intrat pe server, bă? Da, să acum mă bagă. Mi-am intrat și aici o femeie care te din cur. O să încerc să-l bag înainte de 6. Facem live pe Twitch. Cred că dacă pot o să fac zilnic. Să veniți pe server de Discord, că acolo nu să fac live-uri și nebuneli. Uite pe nebunul ăsta. Ce faci nebunul? Mamă, bă, stai admin. 69. Fata, cât vrei pe un oral? Oh, numărul 69, doamna. Are numărul 69. Apasă delete. Doamna, aveți... Doamna. Îmi place numărul din buzunar 69. Doamna. Ce vrei, mă? Bună ziua! Cât vrei pe un oral? Ia vezi cum vorbești, ai grijă. Dar mie îmi plac femeile, doamnă, vreau să zic. Eu am crezut Așa. că îți plac bărbații. Hai, plec de aici. Nu vreau. Sunt ca un bărbat, doamnă. Sunt sigură că nu sunteți bărbat? Hai, bă, o să iau mașină, bă. Da, Dă-mi bani așteaptă-mă. să cumpăr Da, mașină. bine acum. Așa-și Nu ne mai bani. cumpărăm arme, că durează prea mult cu aia și să edităm și căcaturile la mele și ne luăm cutiție. Da, abia zic și eu. Nu, n-am decis să-mi iau pistol. Eu mi-am motocicletă, nu pot să. No, Am înțeles că pot. Tico, bă, stai puțin, mă. Bă. Let me see. Bă, am înțeles. Hai, urcă. Crezi că nu l-ai încercat, mă, și merea. Hai, Mercedes, hai în avion. Da, bine, în cazul ăsta e Tico, dar na. Da, bine, bag acolo până la bancă. ID-ul tău este 441, nebunie. Bă, numai asta și Ioan Tapu ce mai văzut să aibă ticouri. În rest... Bă, bunicul mi-a avut un tico. Ce de random e chestia asta, random fact, dar bunicul mi-a avut un tico. Mamă, uitați cât de bine conduce Napita Măduitorul. Atâta timp când nu s-a uitat minul pe noi, n-avem nicio treabă. Aia de ce legată roata asta, mă? Stai de ce legată? Stai că nu văd. Plutește, bă. Nu să băi, pusă lipită cu slăbos. Bă, nu știu cum să zic, tu mă duci la showroom. Dar tu nu știi că eu n-am bani scoși din bancă, nu? Numai 5 milioane, jumătate din cât am. E ca și cum eu atât am bani am cât te scoate tu toți din bancă. Nici măcar că se trage. Hai, scoatem amândoi, mane. Hai, mă, scoatem amândoi. Ăștia mă vor la care vor să-ți facă tamblale. Retragere. Le-am scos. Gata, haide. Stai un pic. Hai, Tico, hai în avion. Stai un pic, coaie. Ce-mi face așa centura în puii mei? Așa, Hai. dă-mi acolo 5 milioane. Hai, mă, înăuntru. Dai către showroom. Către showroom. Către showroom. M-am vrea să-l calc pe la mane, dar avem scăpat să-i admin. Nu, Showroom ăsta e mai frumos, bă, vezi? Mamă, bă, așteaptă că să dau banii. Bă, unde merg, mă? Fug aici de lume. Bă, dar trece încot să dau banii. Ia, Dă-mi banii. să-mi dau banii. Așa. Atunci mă duc la ăla de arme să văd dacă pot să cumpăr cuțit. Să mai întâi să-mi cumpăr cuțit și doi să văd dacă pot să-ți cumpăr pistol. Vezi că este posibilitate. Aha. Ce faceți, băi? Băi, libelulelor. Ce draci aveți pe voi? Ne. Nega. Supresor, armă. Bâtă. Pistol. Și mamă, dar puțin costă. 300, poate, poți să-mi iau 300 muniție. Da, coaie. Ok, am luat și pistol și luam și knife, că nu. Bă, vezi că poți să-ți iei pistol. Pistol. Nu mi-a luat pistol. Frumos.
Hai să punem și supresor, că am chef de supresor, că arată șmec. Ok, eu cumpăr o Tesla. Am cumpărat o Tesla. Mă simt ca și acel domn numit Elon Musk care are față de păpădie. Are supresor, prea frumos, Eu mă duc cu A făcut Dacia, vaș garajele, pe la vaș jos. garajele în pulă de Diamond Vibe. De VIP. Da, domnul, vreau să La- fac bani. Ce? Na, sunt ok. Îmi fac eu bani. Știți cum fac eu bani, domnul? Merg și strâng gunoaiele de pe jos. Știu că se fac mult bani și ajung și în natura. Că mie îmi place planeta. Eu iubesc planeta, domnul. Eu cred că trebuie să o îngrijim. Că suntem cetățeni și suntem buni. Dar trebuie să îngrijim planeta, să o apărăm. Știți dumneavoastră, domnul? Mama, stai lângă mine. Bună ziua, domnul Roz. Bună ziua, am spus că trebuie să apărăm planeta. Ce am spus rău, domnul? O zi frumoasă, domnul, continuare. Nu, mamă, cum vorbesc. Bă, stai, și tu crești, mă. Coaie, eu nu găsesc aici de unde dracu să-mi scot mașina în morții miei. Îți dai seama, mă, în ce hal am ajuns? VIP Gold, VIP Diamond. Eu i-am dat lui ăsta. Ok. A zis că să-l las să plece de... Hai și garaj civil, mane, aici ai. Hai, zi în momentul ăsta. Nu găsesc garaje numai de Nu, la era VIP. Angel, stai așa. Aici unde sunt eu, aici, e garaj civil. Și Stapon și jail. Ce sta Am Bă, 248 era în înțeles. jail, cum ai scăpat de la jail? Da, Păi de asta- acolo numai asta șmecherii ce pot să-și zici, scoată un mașina. pic. Cât e, Așa. Angel? Ce Cât e, sta Angel? Că-l chem eu acum pe... Nu, zi în momentul ăsta cine te-a scos de la jail, ca să nu-ți dau eu bani. Șamponel ăla. Șamponel? Băi, ești prost cum trec ăștia pe lângă mine, o să mă rupă gura într-o zi. 2, 4, 8 și 5, 4, 8 și-au luat revive. Da, 2, 4, Ia 8, zi, mă. lasă că-ți dau eu jail. Ia zi, Nu, vii mai odată. Da, mă, dar n-am mașină, tu înțelegi? Am înțeles. Unde ești? Asta aici în față. Da, și eu sunt aici în față, dar eu nu te văd pe tine. Sunt Tico, mane. Înțeleg. Mi se rupe. De la jumate. Mi se rupe. Bă, am un pistol, mă, și așa aș trage în ei, mă. Bă, da, nu, bă, da, să tăți muză, nu, mă, și așa aș trage în ei, bă, parne, mă. Bă, așa vreau să trag în ei. Ce, să trag în ei? Trag în ei și îmi dau disconnect? Mane, ce să trag în ei și să-mi dau disconnect? Uite, trag în ei și pe aia îmi dau rapid. Hai, hai, că m-a omorât unul. Înțeles. Deci am luat pistolul. Ok, cred că am luat vreo 2. Cred că am luat vreo 2 pe sus. Am ieșit, am dat live. Ok, ok. Am luat 2 pe sus. Mă auzi? Da, Foarte bine. Am dat live. Ai auzit nici că se trăgea la showroom cumva? da. Nu, am dat live. Am omorât pe 1-2. Da, știi de ce se trăgea la showroom? De ce? Că mi-a dat unul glonț în cap cu aia pe garaj. Ah, dar și eu am auzit un glonț sus. Nu știam de cine mai trage. Înțeles. Dacă te poți uita în față după ce te respawnezi să ce nebă faci, să te uiți dacă mai stai acolo. Gen dacă mai sunt la showroom niște admini. O să-mi spui când te duci. Mi se rupe. Ăștia mă vor la care vor să facă drumuri. Nu să fac banara mea. Să se facă tot de la un fraier. Salut! Mă auzi? Domnul?
A venit unul aici, am venit să-mi scot mașina, am fugit 10 km pe jos și mi-a dat glonț în cap, fără niciun motiv și e și zonă publică. Cum nu e? E parcare. E fix aici un garaj de civil. Îmi poți da un revive? Mersi. Uite-l cu aia, ce handicapat e cu aia copilul ăsta, dă-l în pula mea care are 10 ani și... Mersi. Dă-l în pula mea de aratatul dracu, are 10 ani să i-a dat mama bani să-și cumpere mâncare și-a cumpărat GTA-ul și-a instalat 5M, băga mea și până morții lui. Mi-e spălatul dracu. Nu, ăsta e, ești acolo sus, uite-te dacă mai ies oameni lângă un tic, lângă ticou de lângă showroom. Dacă sunt oameni lângă. Da, acum am vrut să văd. Nu mai e nici dracu la showroom. Perfect, intru. Nu așteptăm acolo că acum intru. Bine. Ne-am dus să-mi ia pistol. Ok, du-te, du-te. Tu ce ID ai? 1, 4, 4 și încă ceva. 1, 4, 4, 8, cred. Nu știu sigur. Înțeleg. Ăștia mă fut la răcoare, vor să-și facă damblare, nu satisfac panorame, ia 60 zile fără aer, află tot de la un fraier, nu te lăuda cu grame, ia Ăștia vor Frumos, frumos melodia. Bă, dar mă bag foarte rapid pe căcatul ăsta de server. Înțeleg. Ok, ID. 1, 4, 4, 1. Am înțeles. A, am 1440. Am înțeles. Asta ești tu 100 de la showroom? Eu sunt doar Tesla. A, lasă, ăsta eu. Mane, care vreau să intru cu Hai și urcă. bine, da. Doamne, vreți la o party? Tu te bă, dracu. Asta e bine cu spatele, cu aia, te treci cu spatele. Dacă mă supără Kinchat minu pe el, că mergi cu spatele și face fel roleplay, că în viața reală nu mergi cu spatele. Fraierul, dracu. Trage după el, trage după el. Trebuie să văd. Nu pot să trag după el. Mă știe, îmi știe idiu. Dar nici măcar nu mai văd, bă! A, e acolo, am înțeles. Trage-mă după el. O, că da puțin, lasă-mă, măne. Lasă-și revine. Bă! Am dat un glonț. Mamă, bă, dar și tu ești foarte bun pe condus. Tu ce mai zici, mane? Bă, dar unde mă... Mamă, iar vrei să mergem pe munte, mane. Lasă că e muntele. Ce-ai făcut, mane? Pepo. Da, mane, ce-i? Îmi dă unul flood. Adică primesc flood cu aia că... Pula mea. Acum îți dau unul flood? Am înțeles. Băieți, și cam la flood-ul, snappy? Bă, vezi că merge mașina asta, vezi că urcă. Ne auzim cu nepin câteva minute, toată lumea acum își niște flood de la niște băieți, că e gay. E gay băieții, nu-mi place de ei. De ce? Nu-mi place de acest opa. Mamă, ce vreau să dau una la bă, habar n-aveți. Cineva la care poți da Armageddon-ul. Acolo e cineva. Aș da Armageddon la Rush pe aș fugi rapid. Am înțeles. Ce vrei, domnul, de intră așa? Ma.
nebunii, Toate jos. Înțeles. Te miști, omule! Te miști! Dar chiar așa de simțite. M-am dus. Băi, a încercat să urce la mine. Am înțeles. Dar știu ce vor să facă. Vor să pună pistolul la cap. Dar este bine să vrea. Ia mi-și picioarele, maică sa. Nu-l suport. Mamă, de nu, că le dau Armageddon-ul. Și eu. Rămâi pe loc. Auzia. Mamă, și le dau Armageddon la ăștia bar, n-aveți, mă. Să mă pieși, m-am dus, tată! Mai 3. Mă auzi? Da, domnul. Să primești de la, mă înțelegi de ce. Ce, o secundă. Lăsați că ți-am văzut O cine secundă. tău. O secundă, nu trag, domnul. Ce o să primesc? Poți să vorbesc chineza? Da. O să primești jail. Da, mă întrebat, tu ești admin? Power gaming, normal. Stai așa, poți să-l lași un pic Înțeles. să fac un roleplay cu el, că de la început vreau să-l iau pe Nu, ăsta. asta, o secundă, o Lasă-mă secundă. că a făcut power gaming, uite cum arată mașina cu Păi aia. dai jail după. Ah, ok. 1441. Am și ieșit, tată. Da, păi dacă sunt ultimii gay, n-am ce să le fac. Lepi, din păcate, și-o la flut și cred că ăsta e episodul de astăzi. Ne vedem pe live. Veniți mai încolo pe live pe la ora 6. O să fie meme rău de tot, vă spun. Ne-am găsit niște servere Blanao pe care vrem să intrăm. Neapărat. Serverele mari, nu ca astea micuțe și cei prostii. Servere serioase pe care vrem să trulăm și vedem ce iese. O zi frumoasă, o să aveți Twitch-ul și Discord-ul nostru în descriere și ne auzim la 6. Pa!